Aș vrea să nu mai aud un ministru al mediului care vine și ne spune că ne costă protecția mediului. Ne costă mult mai mult. Vă va costa și plasticul mai mult, pentru că s-a eliminat single-use plastic și plasticul reciclat. Tu la ce te gândești când auzi de parcuri naționale? Cei mai mulți oameni își imaginează pârâuri cristaline, lacuri limpezi, păduri nesfârșite. Haideți să vedem ce găsim dacă ne abatem un pas 2, nu foarte mult, de la traseele turistice. Buldozere și excavatoare, drujbe, drumuri forestiere, albi de râuri distruse și păduri devastate de lăcomia industriei forestiere. Aici cândva era un pârâu cristalin de munte, acum este baza unui drum forestier. Canistre, peturi, o mizerie de nedescris. Probabil te întrebi cum este posibil așa ceva într-o zonă care, cel puțin teoretic, este protejată. Ei bine, așa este făcută legea. Practic, se poate tăia aproape oriunde într-un parc național cu condiția să se găsească o justificare, oricât de subțire, oricât de ridicol ar fi ea. Diferența dintre o pădure destinată din start exploatării forestiere și o pădure dintr-un parc național este infimă. Cele două sunt, practic, egale în fața drujbei. Se poate tăia la ras în ambele. Pentru că acest lemn a fost tăiat într-un parc național, tot ceea ce trebuie să facă lucrătorii silvice să pună într-un dosar motivul tăierii. Acest motiv poate să fie o boală închipuită a copacilor sau chiar nevoia de reîntinerire a pădurii. Asta este absurd. Vârsta este parte din valoarea uriașă a acestor copaci. Pădurea dintr-un parc național nu trebuie reîntinerită. Așa ajung copaci de sute de ani să fie puși la pământ. Iar dacă lemnul este prea găunos sau prea nodros, e transformat în rumeguș. Industria forestieră ne face pur și simplu praf parcurile naționale și o face cu legea de partea drujbașilor. Iar când nu se găsesc justificări pentru a se distruge legal ariile protejate, se taie pădurea ilegal. Așa se întâmplă în toate cele 13 parcuri naționale, de la Munții Rodney la ariile protejate din Munțile de Zat. Sau aici, în Semenic, unde ne aflăm acum. Am în spate un secoia de peste 40 de metri înălțime. Mi-e greu să cred că drujbașii au tupeul să-l pună la pământ, dar au tupeul să facă altceva. Încearcă să aprobe un plan de management care să pună la pământ 66% din suprafața parcului. 66% dintr-o arie care ar trebui să fie protejată integral. Am văzut că toate tăierile din parcurile naționale lasă dezastru în urma lor. Fie că sunt legale sau ilegale, nu contează. Trebuie oprite și pot fi oprite într-un singur mod, prin lege, trebuie interzise. Așa este în restul Uniunii Europene și așa trebuie să fie și la noi. Haideți să fim noi cei care salvează parcurile naționale. Dă click pe linkul pe care îl găsești în descrierea acestui film, semnează petiția și trimite-o spre prietenii tăi. Dar vom reuși doar dacă suntem mulți, foarte mulți, măcar 100.000. Trebuie ca politicienii pe capul cărora vom sta în lunile care urmează să simtă că dacă pierd voturile noastre, pierd alegerile. Și chiar o să stăm pe capul lor până când schimbăm această lege aberantă. O lege care distruge tot ce este mai frumos în munții noștri. O lege care transformă parcurile naționale în sursă de profit pentru mafia lemnului.